Salvatorii de vieți lansează un apel către tinerii din județ. Inspectoratul pentru situații de urgență Drobeta recrutează candidați care doresc să urmeze cursurile instituțiilor de învățământ ale Ministerului Afacerilor Interne și Ministerului Apărării Naționale pentru a deveni pompieri. În acest an au fost scoase la concurs la școala de subofițeri pompieri 300 de locuri, iar la facultatea de pompieri 50 de locuri. Cei care doresc să devină pompieri, atât băieți cât și fete, și au domiciliu în județul Mehedinți, sunt așteptați la sediul inspectoratului nostru să depună cereri de înscriere până la data de 24 mai pentru a putea urma cursurile facultății de pompieri și până la data de 15 noiembrie pentru a urma cursurile școlii de subofițeri din Boldești-Prahova. Detalii privind procedura admiterii și repartizarea locurilor pe instituții și unități de învățământ se pot obține la sediul Resurse Umane al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Mehedinți.